Salutare, dragi prieteni! Astăzi o să prezint cum se pot schimba amortizoarele spate la o Skoda Fabia de tip 1, model fabricat între 2000 și 2007. Timpul necesar pentru astfel de operațiune este de aproximativ 2-3 ore. Trag frâna de mână, scot capacul de la minunatele jante de tablă și slăbesc prezoanele. Așez cricul în poziția indicată de fabricant și ridic mașina. Demontez pe rând toate prezoanele și îndepărtez roata de pe mașină. Din motive de siguranță, folosesc această capră pentru a asigura mașina pe poziție. Se poate observa că amortizorul spate a avut zile mai bune. O să încep prin a aplica niște spray degripant pe acest șurub, după care va trebui să demontez carenajul, care este fixat cu 10 șuruburi cu cap Torx de 25. Și pentru că lucrez în curte, aleg să pun sub zona de lucru o cârpă pentru a nu face mizerie. Ca și spray degripant, folosesc acest spray de la Metalubs, care din punctul meu de vedere este unul dintre cele mai bune spray-uri degripante folosite de către mine. Cu o șurubelniță cu cap Torx de 25 pot începe îndepărtarea șuruburilor ce fixează carenajul pe poziție. Acesta este extrem de ușor, dar vă recomand să începeți prin a îndepărta carenajul din partea stângă și nu invers cum am făcut eu. Odată îndepărtat, avem acces la flanșa amortizorului, care este fixată în două șuruburi. Slăbesc aceste două șuruburi folosind o tubulară de 17 mm. Din motive de siguranță, aleg să folosesc un cric adițional pe care îl așez sub brațul mașinii și ridic ușor pentru a pregăti îndepărtarea amortizorului. Acest lucru este necesar pentru a preveni ca arcul să împingă violent brațul în jos după îndepărtarea amortizorului. Îndepărtez cele două șuruburi ce fixează amortizorul pe poziție din partea de sus, dar și șurubul din partea de jos, folosind clichetul și tubulara de 17 mm, dar și o cheie fixă de 17 mm, după care se poate îndepărta amortizorul. Se poate observa că acest amortizor este praf din toate punctele de vedere. Cel mai probabil este amortizorul cu care a ieșit mașina de pe poarta fabricii. Cu aproximativ 300 de lei am reușit să cumpăr un set de amortizoare spate, împreună cu toate accesoriile necesare. Mai exact, amortizorul, tamponul de cauciuc, protecția de plastic, dar și flanșa amortizorului.
Singurul lucru pe care nu l-am cumpărat a fost acest capac de plastic pe care o să-l folosesc de la amortizorul vechi. Protecția de plastic are un canal în care trebuie să introducem tamponul de cauciuc. Acest lucru se face prin introducerea parțială a tamponului pe canal și rotirea acestuia. Introduc elementele de protecție pe axul amortizorului. Înainte de a fixa flanșa pe amortizor, introduc flanșa pe ax, după care o fixez în menghină. Găsesc cu puțină vaselină filetul și strâng pe cât posibil piluța de fixare la mână. Pentru a continua strângerea, avem nevoie de o cheie inelară de 17 mm și o cheie fixă de 6 mm. Cheia de 6 mm se fixează pe ax pentru a ține contră, iar cu inelara de 17 se strânge piulița. După fixarea flanșei, mai rămâne să adăugăm capacul de plastic din partea de sus și să fixăm tamponul de cauciuc în flanșă. O mică demonstrație pentru a arăta modul în care se comportă amortizorul nou față de cel vechi. Urmează partea de instalare a amortizorului nou. Se așează pe poziție și se strâng șuruburile de fixare. Dar nu înainte de a aplica niște vaselină pe filetul șuruburilor. Urmează instalarea carenajului, extrem de simplă, prin strângerea celor 10 șuruburi cu cap Torx de 25. Odată ce totul este fixat pe poziție, pot îndepărta cricul, dar și suportul de fixare. Pun roata pe poziție, prin cele 5 prezoane, dar nu înainte de a aplica vaselină pe filetul șuruburilor. Dau mașina jos de pe cric, strâng prezoanele și pun capacul de protecție. Mai îmi rămâne să fac același lucru și pe partea opusă și să vă mulțumesc pentru vizionare.